Aici e dans total. Dar cine vrea dans total? Eu, bă! Cine e pe de-a sărit? Eu. Auzi, au dans total. Telefon. Băi! Ascultați-vă pe oraș! Hai să zic spatala. Dar cine, bă? Sub lucile de stele vei găsi acel român. Fac așa, ca să vrea lecările așa. Dar la mine nu se dă să filmezi. Poate să dea acolo. Gata, gata. Ia! Sau așa, Chiar voi puneți pauză, lasă. Ia dacă găsești pe aia cu tot ce-a fost în viața mea odată, ăsta la măcur. Da, drumul s-a uitării, ăsta la măcur, da. Da, filmează încă o dată, dacă vezi că e bine. Ia. Așa, să o găsim pe aia. Tot ce-a fost în viața mea odată. Drumurile mătii toate, noastre toate, mă. Ce-a fost în viața mea odată, gorile s-au uitărit. Ani și luni și la rând povară, clipa despărțirii. N-am să-ți cer ce nu poți da vreodată, n-am să-ți cer iubirea. N-am să bat la porți închipuiată, nu-ți merit iubirea. Drumurile noastre toate se vor împlinit. Drumurile și iubirea, gândurile fericirea. Drumurile noastre toate se vor împlinit. Durile și iubirea, Băi, ce-asta mă lea? gândurile fericirea.